fraților. FCSB este susținută ilegal în Liga 1. Aceasta a jucat sub identitatea Stelei timp de 17 ani, iar FRF niciodată n-a luat măsuri, iar Dumitru Dragomir, când era el la conducere, a zis că l-a ajutat pe Becali să fure Steaua. Și de blaturile sau omeniile, cum le zice Nea Jiji, de ce nu s-au făcut sesizări? Vă spun eu, hoții între ei nu se dau de gol. Gândiți-vă că la clona FCSB, atât patronul, directorul sportiv, cât și șeful de galerie, sunt niște pușcăriași. Înainte să alegeți FCSB în loc Steaua, e doar chestiune de timp. FCSB va muri, iar mulți dintre voi veți reveni la CSA Steaua, adevărata Steaua.